Bună seara, prieteni! Bună seara! Vă mulțumim că sunteți aici. Mă bucur că suntem din nou împreună. Ieri la Câmpeni, 6.000 de persoane au manifestat împotriva proiectului minier RMGC. 19 octombrie 2013, data proclamației de la Câmpeni, din care o să vă citesc acum o parte. Locuitorii Apusenilor sunt cei îndreptățiți să decidă care e cel mai potrivit mod prin care bogățiile cu care ne-au înzestrat natura și bunul Dumnezeu vor fi valorificate în folosul comunității noastre și al României. Noi nu cerșim la ușile altora, alții au venit la ușa noastră și încearcă să ia și să distrugă ceea ce ne aparține. Ne asumăm dreptul de a nu-i mai recunoaște ca reprezentanți legitimi și ne vom apăra așa cum orice om e îndreptățit să se apere împotriva celui care vrea să-i facă un rău. Aici era vorba de Guvernul României, reprezentanții noștri. Fericirea și bunăstarea nimănui nu se poate baza pe nefericirea sau sărăcirea semenilor săi. Revendicările locuitorilor țării moților sunt următoarele. Respingerea de către Parlament a tuturor proiectelor de lege care prevăd măsuri speciale de expropriere a cetățenilor români, precum și alte măsuri derogatorii de la regimul legal de protecție a mediului, patrimoniului cultural, apelor, pajiștilor și terenurilor agricole, bunurilor publice și așa mai departe, în favoarea companiilor miniere de orice tip. Punctul al doilea. Interzicerea prin lege a utilizării cianurii în activitățile miniere din România. Punctul 3. Includerea Roșiei Montane pe lista tentativă a României pentru UNESCO. Punctul 4. Respingerea de urgență prin hotărâre de guvern a acordului de mediu pentru proiectul minier de la Roșia Montană. Punctul 5. Desecretizarea tuturor contractelor și actelor adiționale încheiate de către guvern referitoare la înstrăinarea, cedarea, concesionarea resurselor minerale ale României. Demisia inițiatorilor proiectului de lege specială pentru Roșia Montană, ministrul marilor proiecte Dan Șova, ministrul mediului Rovana Plum, ministrul culturii Daniel Barbu, directorul ANRM Gheorghe Duțu, precum și a premierului Victor Ponta. Demisia! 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 Și nu am terminat! Punctul 7. Asumarea de către guvern a expertizei și a punctelor de vedere referitoare la proiectul minier de la Roșia Montană, exprimate de Academia Română, Asociația Adastra, Institutul Geologic Român, Ordinul Arhitecților din România, Sinodul Bor, Sinodul BRU și al celorlalte biserici creștine din România, precum și de experții independenți. Punctul 8. Punctul 8. Crearea unei comisii parlamentare de anchetă a afacerii Roșia Montană sub toate aspectele, înstrăinarea zăcămintelor, acordarea licenței, sponsorizările RMGC către instituții publice și private, ONG-uri, persoane fizice, influențarea deciziilor politice, încălcarea unor hotărâri judecătorești definitive, modul în care publicitatea oferită de companie a afectat libertatea presei și dreptul la liberă exprimare. Punctul 9. Refacerea
creșterea și dezvoltarea infrastructurii rutiere din zona munților Apuseni și acordarea unor facilități fiscale și de altă natură pentru dezvoltarea activităților economice în următoarele domenii: turism, prelucrarea lemnului și refacerea fondului forestier, creșterea și prelucrarea produselor de origine animală, apicultură, alte activități specifice zonei. Punctul 10. Adoptarea de către Guvern a unor politici publice, ca și elaborarea cu ajutorul societății civile reale a unei strategii care să prevadă măsuri în acord cu principiile dezvoltării durabile, ale utilizării optime a resurselor, ale conservării patrimoniului cultural istoric și ale sprijinirii întreprinzătorilor locali. Punctul 11. Începerea de către instituțiile abilitate a cercetării penale în cazul persoanelor care au semnat sau au participat la elaborarea și avizarea de documente cu privire la proiectul de exploatare minieră de la Roșia Montană. Și ultimul punct, al 12-lea, interzicerea prin lege a utilizării metodei fracturării hidraulice în exploatarea gazelor de șist și respectarea în zonele vizate pentru această exploatare a voinței suverane a cetățenilor, cu care ne exprimăm deplina solidaritate. Aceasta este voința noastră, a locuitorilor munților Apuseni, a oamenilor liberi prezenți la Marea Adunare de la Câmpeni, exprimată public astăzi, 19 octombrie 2013, cu spiritul și gândul îndreptate către o dezvoltare durabilă care să asigure accesul pentru mai multe generații la toate resursele cu care Dumnezeu ne-a înzestrat. Așa să ne ajute Dumnezeu! Doamne ajută! Dați-mi voie să vă citesc acum și proclamația de la Pungești. Noi, cetățenii care luptăm împotriva fracturării hidraulice, constituiți în mișcarea de rezistență, proclamăm astăzi Pungeștiul zonă liberă de fracturare hidraulică. Ne angajăm să continuăm lupta noastră prin toate mijloacele pașnice și constituționale, până când în Parlamentul României se va adopta o lege de interzicere a fracturării hidraulice. Întrucât întreaga clasă politică s-a coalizat împotriva poporului, este datoria noastră legitimă de a organiza rezistența în fața atacului fără precedent asupra populației României, în favoarea unor interese de grup ilegitime. Guvernanții au înstrăinat resursele către companii care intenționează să le exploateze prin metode contestate și chiar interzise de Uniunea Europeană. Mai mult, licențele de exploatare sunt secretizate și poporul nu cunoaște prețul pentru care am fost vânduți. Uniunea Europeană trage un semnal de alarmă asupra pericolului potențial al fracturării hidraulice în explorarea și exploatarea gazelor de șist și impune pentru prima dată în lume realizarea unui studiu de impact asupra sănătății și mediului. Chemăm alături de noi pe toți cei care gândesc și simt la fel în spiritul reinstaurării legalității și bunului simț în România.